Stadionul ideal din Cernavoda a îmbrăcat haine de sărbătoare. Locuitorii au avut parte de surprize pregătite atât pentru cei în vârstă, cât și pentru cei mici. Am zis să facem ca cernavodenii să mai uite de problemele care au fost aici la Cernavoda și m-am gândit cu domnul Hânsă, cu primarul dumneavoastră de aici din Cernavoda și cu consilierii locali, să facem acest spectacol pentru cernavodeni. N-am apelat la bugetul primăriei, am apelat la niște sponsori care i-am și comercianți din toată țara care au venit să-și vândă produsele și am putut strânge niște bănuți pentru artiștii care au evoluat cele trei zile aici pe scenă. De la eveniment nu a lipsit nici caravana de comercianți ale căror standuri cu mititei, bere rece, dulciuri de casă și vată pe băț i-au încântat pe cetățeni. Ce ați vândut? Cum ați vândut? Binișor! Nu prea e! Lumea așa multă după cum ne așteptam noi, nu prea e așa lume multă. Cu toate acestea, nu au uitat de necazurile care s-au abătut asupra lor în urmă cu câteva zile când apele au pus stăpânire peste întreg orașul. Am avut dezastru, normal că sunt binevenite asemenea evenimente. Sperăm la cât mai multe de acest gen. Din punctul meu de vedere, nu. De ce? Pentru că aveam alte priorități. De reatizare de țânțari, de repara șoselele, străzile. Sunt că mai scoate lumea din necaz, mai ies lumea să distreze, uite de ce s-a întâmplat. E foarte bine. În aplauzele celor prezenți pe scenă au urcat artiști precum Mariana Stan, Vali Vigelie, Nicu Paleru, Antract, Nicoleta Luciu și Unica. Am și prezentat evenimentul, am și cântat, am cântat și pop dance și am făcut așa un mix de colaje populare, aș putea spune, tocmai pentru a fi pe placul tuturor. Petrecerea a devenit incendiară când pe scenă a urcat Nicoleta Luciu. Show-ul susținut de artistă a cam sucit mințile bărbaților. Săptămâna viitoare, în Piațeta Orașului, va avea loc prima ediție a Galelor Folk din Cernavoda. Toți iubitorii de muzică bună sunt invitați să participe vineri 12 iulie și sâmbătă 13 iulie, începând cu orele 20, la un spectacol de zile mari.